Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. În sfârșit reușesc să vin alături de voi după o lungă perioadă de absență, motivată ca de fiecare dată. Am fost naivă să cred că pot lucra în timp ce fiica mea se regăsește alături de mine în vacanță, pentru că pentru a putea veni alături de voi am nevoie de o anumită stare, de liniște, de intimitate și de toate gândurile acasă. În timp ce casa era plină, mi-a fost absolut imposibil să găsesc 2-3 minute, înțelegeți voi ce vreau să spun, de liniște, astfel încât să pot livra o informație coerentă, o informație cu acuratețe și ceva de calitate. Dacă nu pot oferi ceva de calitate, mai bine mă abțin. Așa se explică absența mea, credeți-mă că mi-am dorit să fiu alături de voi, am avut în fiecare zi intenția de a veni alături de voi, însă așa a fost să fie. Astăzi vom vorbi despre energia din această săptămână, cât a mai rămas din ea și îmi propun în acest an să schimb puțin lucrurile aici pe YouTube și să ofer din ce în ce mai multe informații care pentru unii dintre voi pot fi revelatoare. Voi luați de aici ceea ce rezonează cu voi și ce nu, lăsați deoparte sau schimbați canalul pentru că aveți de unde alege, sigur că da. Să vedem din punct de vedere astrologic ce se întâmplă în perioada ce urmează. Venus își începe tranzitul prin Vărsător. Este o energie care cere libertate, îl va întâlni pe Pluton în conjuncție, în tranzitul său prin Vărsător și avem și o lună nouă în Capricorn. Este o lună nouă care prevestește ingresul sau intrarea lui Neptun în Berbec. În curând intră Neptun în Berbec și va fi secundat de Saturn în Berbec și știți despre acea mare conjuncție despre care încerc, nu promit că iată, nu sunt neapărat stăpână pe timpul meu în această perioadă, că voi face un material separat. Ce ne spune întâlnirea dintre Venus și Pluton din Vărsător? Ne spune că vorbim despre relații, ne spune că vorbim despre relații care te pot schimba radical. Ne spune că vorbim despre obsesie, despre faptul că nimic nu este superficial și nimic nu poate fi tratat superficial și se va resimți această energie în viața fiecăruia dintre noi. O perioadă care transmite totul sau nimic, indiferent ce înseamnă totul sau nimic pentru noi. Relațiile sub influența lui Venus în Vărsător, în conjuncție cu Pluton în Vărsător, sunt relații de tip putere și control, putere sau control, fiecare după caz. Mental, ideologic și colectiv se pot întâmpla foarte multe lucruri. La nivel personal, este important să conștientizăm că arhetipul Vărsătorului reprezintă egalitate, fraternitate și libertate. Adică îmi văd eu de viața mea, tu îți vezi de viața ta și ne întâlnim undeva la mijloc. Nu avem așteptări reciproc unul de la celălalt, ci ne dăm spațiu să înflorim, să ne dezvoltăm și când ne întâlnim, venim compleți și egali la aceeași masă. Asta se întâmplă și la nivel global, unde știți bine câte conflicte active există în acest moment și ce evenimente geopolitice au avut sau au loc. Se trasează, energetic vorbind, o nevoie de libertate. Este o nevoie de libertate care se propagă la nivel colectiv. Nevoia oamenilor de a se elibera, de a-și lua înapoi puterea. Există răsturnări de situații la nivel de guverne și ceea ce vedeți acum este abia începutul. Vom vorbi pe măsură ce îmi reintru în rutină. Este la mine pe canal locul în care fiecare dintre voi se poate simți ca acasă. Își poate reîncărca bateriile. Avem, ce frumos, lebedele, suflete pereche. Vedeți, este vorba despre relații, dar relații care exprimă nevoia de libertate, relații corecte, relații care nu au legătură cu codependența și cu toxicitatea. Acea relație sau acea săptămână în care se pot schimba lucrurile radical. Luna nouă din Capricorn are o energie specială pentru că în acest moment sunt foarte multe planete în Capricorn care sunt așa ca într-un trenuleț, iar asta înseamnă faptul că trebuie să ne organizăm. Se schimbă structura. Structura noastră energetică, structura noastră la nivel social, structura noastră la nivel general. Viața ni se poate schimba dacă suntem atenți și conștienți la micile detalii. Este o perioadă în care putem planifica,
până la cele mai mici detalii, ceea ce vrem de acum înainte. Conexiuni profunde de suflet și fluiditate. O perioadă în care ni se spune că este important să ne adaptăm la nivel de rutină, să facem cât putem și să nu punem presiune pe noi înșine sau pe ceilalți, sigur că da. Avem casa a 6-a din astrologie sau îndrăgostiții. Îndrăgostiții vorbesc despre starea de echilibru, feminin-masculin, fac cât pot, fac și primesc la schimb de asemenea, iar casa a 6-a din astrologie are legătură și cu animalele de companie, și cu sănătatea, și cu locul de muncă, cu cât dai tu la schimb, dar să fii atent să nu rămâi fără energie vitală. Mentorii, de asemenea, echilibrul dintre casă și locul de muncă, colectivul de la locul de muncă. Deci aici pot apărea schimbări, dar sunt schimbări în bine. Îți poți găsi acel loc de muncă, îți poți găsi acel mentor care să te ajute. O tornadă și casa a 8-a. Aici poate fi vorba despre resursele împărțite cu ceilalți, ceva taxe, impozite și iată că la nivel general există această provocare cu taxele și impozitele, cel puțin la noi în România, sigur că da. Taxe, impozite, senzația că ești sufocat, senzația că se cere prea mult de la tine, că tu doar dai și nu primești nimic la schimb. Este o perioadă în care oamenii se pot răzvrăti sau sufletul tău simte nevoia de schimbare. Însă pentru a produce această schimbare în viața ta este nevoie să fii sănătos în primul rând. Deci atenție la rutină și la tipare inconștiente. De asemenea este o schimbare neașteptată. Aici avem și cuvântul violent, putem auzi despre diferite lucruri, asta nu pentru că o spun eu, nu este intenția mea să vă aduc la cunoștință evenimente de care să vă temeți sau să simțiți panică și frică, ci pentru că în câmpul de energie există această informație, o transmit mai departe, iar voi filtrați informația în funcție de fiecare dintre voi în parte. Over and done. Se pot încheia niște datorii, puteți scăpa de niște datorii sau puteți începe să faceți un plan de eșalonare a unor datorii sau poate fi vorba despre faptul că jumătatea voastră, partenerul vostru de viață are ceva provocări la locul de muncă sau cu ai lui sau ai ei, colegi la locul de muncă. Mai pot fi de asemenea provocări de sănătate ale partenerului sau partenerei de viață, nimic ieșit din comun, dar chestiuni la care nu se așteaptă. Pentru alții dintre voi este marcarea unei noi perioade importante în viața voastră. Și o femeie, numărul 29 sau numărul 11, punctul de sud, o energie a focului, energie feminină. Poate fi vorba despre o perioadă în care s-ar putea ca unii dintre voi să vă simțiți neputincioși, pentru că vă lipsește energia masculină, nu puteți face anumite lucruri, sau poate fi vorba despre faptul că puteți apela, puteți cere ajutorul cuiva care are energie masculină predominantă sau foarte puternică pentru chestiunile cu care vă confruntați voi acum. Să înțelegeți cât puteți face și când puteți face anumite lucruri, tocmai pentru că asta va fi cheia succesului în această perioadă. O lună nouă în Capricorn spune că te poți organiza mai bine, că poți fi autentic, exact așa cum ești tu, că poți să-ți organizezi viața în funcție de tine fără să te mai compari cu ceilalți, pentru că, evident, suntem mai multe mere într-un coș și nu fac întâmplător această comparație, dar asta nu înseamnă că ne-am copt toți deodată, fiecare cu traiectoria sa, cu drumul său în viață. Și voi folosi acest set de cărți foarte frumos pe care l-am primit în perioada sărbătorilor de la cei dragi mie. Fiica mea a avut pe listă să primească mami cărți de astrologie și cărți de tarot și au făcut o mică scenetă în care mi-au dăruit acest set de cărți. Este un set de cărți foarte frumos, cu tematică românească. Veți vedea oamenii că sunt îmbrăcați în port românesc, foarte frumos.
Să vedem relații, planul material și emoțional. În fiecare zi am avut intenția, să știți, să vin alături de voi, dar în fiecare zi se întâmpla câte ceva. Spre exemplu, astăzi filmez foarte târziu pentru că m-am așezat la birou și în timp ce porneam camera, cățelușa mea s-a simțit rău, a trebuit să anulez tot planul, să merg să fac curățenie, să merg să o îngrijesc. Și când spun s-a simțit rău, pentru că din august de anul trecut, pe lângă provocările de vedere, are niște provocări de sănătate despre care nu am vorbit mult, care m-au afectat și ne-au afectat, pentru că la noi în familie toată lumea are drepturi egale și ea este un membru al familiei cu drepturi egale. Și da, a trebuit să fiu în altă parte. După am luat-o pe fetița mea de la grădiniță și adio liniște. Așa că facem ce putem. Uite ce frumos. Avem 2 de cupe, marele preot, cavalerul de cupe și 4 de cupe. Te îndrepți și nu știi către ce te îndrepți. Sau este o perioadă în care ar trebui să fii mulțumit cu ceea ce ai tu, personal, fără să te deranjeze, fără să te intereseze ce se întâmplă neapărat în viața partenerului tău de viață, tocmai pentru că așa se schimbă dinamica în relația voastră. Am spus că este vorba despre o perioadă în care pot apărea obsesii, este o săptămână plină de erotism, de sexualitate, iar energia aceasta de atracție magnetică este obsesivă, pentru că Pluton înseamnă transformare. Este și o perioadă în care cineva care s-a abținut și a fost răpus realmente de tristețe, a fost într-o stare latentă de adormire, să îi spunem, de inconștiență totală, poate prinde la propriu aripi să facă un pas înainte, sau este o perioadă în care simți că ceva nu funcționează în viața ta, în viața partenerului tău de viață și vrei să faci o schimbare care este susținută. Important este să ajungeți amândoi la același numitor comun. Nu este neapărat valabil în perioada ce urmează să joci după regulile agreate, ci dacă tu simți mai mult, vrei să faci anumite lucruri, le poți face liniștit, fără să te gândești la consecințele sociale, la ce spune gura lumii. Pentru că lucrurile îți pot ieși bine, chiar dacă gura lumii vorbește rău. De asemenea, este o perioadă în care puteți intra într-o anumită dinamică a relației, puteți cunoaște pe cineva nou în viața voastră. Este o perioadă în care cineva își ia un angajament sau ia o hotărâre. Toate lucrurile se vor rezolva prin energie feminină și din energie feminină. Aici avem soarele. Există o tendință de radicalizare. Orice ar însemna asta pentru voi, să fiți atenți, să nu fiți radicali în anumite privințe, pentru că nu ies lucrurile, se întâmplă ceva neașteptat care nu vă place exact sau întocmai. Avem din astrologie casele 2, 6, 8. Pot fi și chestiuni financiare, încasarea salariului sau bucuria de a oferi. Însă atenție, cui oferi și cât oferi, pentru că nu suntem toți la fel. Să vedem 4 de cupe, ce ne spune pe zona de relații. Ce frumos, pajul de monede. O hotărâre și un prim pas. Cineva face un prim pas către tine sau într-o anume direcție, inițiază o conversație, este ceva concret. Se întâmplă în zona de relații în această perioadă ceva concret, lucru sau fapt care te scoate dintr-un vârtej major emoțional. Până la sfârșit de săptămână te liniștești, mai ales după ce avem luna nouă din Capricorn. Apoi avem un 8 de spade. Da, este ceva personal. Este o chestiune personală care te-a frământat, te-a agitat. Vedem aceeași temă a gândurilor care se învârt. Pot fi chestiuni care implică resursele, banii. Dacă vrei să ieși dintr-o relație, se poate negocia. Fă un pas, face un pas și veți vedea cum ajungeți la un numitor comun, sau rugați pe cineva să intermedieze, să medieze, spre exemplu, în cazurile în care vă despărțiți, partajul sau împărțirea bunurilor.
și regina de monede. Energia feminină va fi cea care, dacă se ancorează concret și coerent, va rezolva lucrurile. Energia feminină înseamnă fie o femeie, pentru că femeile au predominantă energie feminină, fie vorbesc despre perspectiva de a fi în recepție, de a fi empatic, de a emite iubire, empatie, înțelegere, de a vedea un om lângă tine cum se zbate și a înțelege că o face pentru că este inconștient sau pentru că are ceva pe suflet și nu poate exprima emoția care îl apasă sau care o apasă, iar aceste lucruri reglează, calibrează la nivel energetic și așa se pot liniști mai repede lucrurile. Sau poate fi vorba despre mamă, o mamă, tu ca mamă, tu ca femeie, în perioada ce urmează să ai ceva provocări cu copiii sau copiii tăi să aibă o provocare, dar vei vedea că te liniștești, vei vedea că până la urma urmei ești stăpână pe situație sau ești stăpân pe situație în cazul în care ești domn, ești tată. Au nevoie de înțelegere mai multă din partea ta. La nivel de plan material, avem 6 de monede, avem 7 de monede, judecata și regele de bâte. Foarte interesant, o poziție de putere. Este vorba despre rutină, casa 6 din astrologie și sănătate. Sau cum te simți tu, viața ta, obiceiurile tale. Ți se pot schimba obiceiurile sau ar trebui să faci ceva, să vezi cum îți poți schimba obiceiurile pentru că ai o șansă reală să îți schimbi și viața, să ți-o îmbunătățești. Sub o formă sau alta, fiecare evident după caz. Aici regele de bâte este îmbrăcat în culoarea roșu, este vorba despre familie, tradiție, este vorba despre obiceiuri care se pot schimba, despre proceduri de lucru care se pot schimba, despre materiale sau acte sau fel și fel de contracte care, deși sunt semnate, se pot negocia, se pot ajusta, se pot schimba în favoarea ambelor părți. Ceva n-a funcționat bine sau ceva nu funcționează bine. Nu ești pe deplin fericit sau mulțumit de un anume câștig, dar asta se poate schimba. Ai puterea să emiți, ai puterea să materializezi, ai puterea să naști prin energie feminină, metaforic vorbind, un nou deznodământ, un nou contract, o nouă formă de a face lucrurile. Ai puterea schimbării sau de a schimba niște lucruri. Regele de spade, cu luciditate și coerență, articulând, citind, negociind foarte bine niște lucruri. O discuție foarte importantă care poate schimba de acum înainte viața, pentru că este vorba și despre o schimbare de identitate, în sensul în care poți fi promovat, îți poți schimba profesia, pentru că acolo avem o titulatură, îți poți schimba profesia. Dacă nu este o promovare, poate fi un alt loc de muncă cu același nivel de experiență și puțin ceva în plus. Și împăratul, ceva legat de șefi sau este vorba despre a face mai mult. Vezi că poți să faci mai mult. Vezi că nu este asta totul. Vezi că ești mult mai capabil decât crezi. Vezi că te poți dezvolta mai mult. Vezi că cititul nu sperie pe nimeni. Vezi că cititul te ajută. Vezi că a investiga, a cerceta, a găsi informații înseamnă cunoaștere și cunoașterea este puterea ta. Tridentul, 3 oportunități, 3 zile, 3 direcții diferite. Atlantis, nu te întoarce înapoi, nu întoarce capul. Atenție la întors capul brusc. Aici este vorba despre o poziție de putere și o poziție de echilibru. Ascultă-ți vocea interioară. Nu face în această perioadă nimic împotriva sentimentului, împotriva trăirii, împotriva vocii tale interioare, pentru că vei merge împotriva curentului. Iar la nivel emoțional, eremitul, lumea, roata norocului și asul de bâte. Uite ce frumos! O perioadă care te ajută să ieși din supunerea aerei, apei și a pământului pentru a începe o viață nouă. Aici începe o viață nouă. Roata norocului este numărul 10 și în esență reprezintă numărul 55 din șirul lui Fibonacci. Momentul în care ieși din șir, momentul în care ieși din turmă, momentul în care ești remarcat, momentul în care te poți abate de la o regulă, nu în sensul negativ, desigur, găsește o portiță, găsește o cale,
să descurci niște lucruri. Dacă ești avocat, spre exemplu, găsești un articol de lege la care nu s-a gândit nimeni pentru a câștiga un caz. Este sigur că da, ipotetic vorbind un exemplu, tocmai pentru a mă face înțeleasă. Este o perioadă în care te poți elibera de un control al sistemului, scapi de un control dacă ești antreprenor sau poți avea argumente, poți avea acte justificative în cazul în care vorbim despre asta sau poți avea niște informații foarte valide, poți avea dreptate într-o anumită speță, fiecare după caz, iar pentru alții dintre voi este marea ocazie de a încheia un ciclu într-o anume situație sau care are legătură cu o situație interminabilă, care a apărut interminabilă, care a apărut că nu se mai termină. La nivel de sănătate, atenție la arsuri, la stomac sau de zona gastrică, de tot sistemul digestiv și de tot ceea ce are legătură cu bazinul, cu șoldul, cu picioarele, de asemenea. Energia, la nivel energetic, în planul spiritual, în planul acesta subtil, să știți că lucrurile sunt agitate, pentru că se întâmplă foarte multe lucruri în acest moment. Uite, din nou lumea. Un acord comun se ajunge în același punct, la aceeași idee, la aceeași concluzie. Ai șanse. Pajul de monede ca și aici. Se concretizează ceva, ceva începe, o idee. Apucă-te și fă ceva. Poate fi vorba și despre o reușită a copilului tău. Să fie o perioadă, o săptămână în care te ocupi de niște chestiuni care implică, uite, viața de familie, pe tine și copilul dacă ești părinte, sau pe tine și ceva ce poate începe. Copilul tău poate fi și un proiect, poate fi și ceva ce vrei tu să faci. Sigur că, metaforic vorbind, ceva prin mâinile tale în această perioadă crește. Sau poate lucrați, faceți prăjituri, pâine bună în această perioadă, lucrați în domeniul acesta Horeca. Ceva crește prin mâinile tale care sunt 10 și materializează, deci 55, input și output, dai și primești, exact așa. O perioadă în care tot ce începi poate fi concretizat, desigur, depinde și de viețile fiecăruia dintre noi, fiecăruia dintre voi în parte, dar și de nivelul de conștiință, de cât de conștient ești de tine, de lumea în care trăiești. Să vedem. Uite, se încheie ceva. Și ești mulțumit. Poți sărbători. Poți să digeri un rezultat. Este ok. Poți trece peste sau ești mulțumit cu ceea ce se întâmplă, cu ceea ce se poate întâmpla, pentru că ori este în favoarea ta, ori simți că s-a făcut dreptate într-o anumită privință. Poate fi vorba despre faptul că unii dintre voi în această perioadă ar fi indicat să respingeți, măcar energetic, problemele celorlalți. Să nu vă mai asumați problemele celorlalți. Pentru că voi vreți să ajutați, dar vă încărcați cu probleme care nu vă privesc. Aici avem din nou justiția. Balanța se echilibrează ceva. Da. Vine vremea voastră, aveți cuvântul, aveți dreptul la replică. Un drept. Vi se recunoaște un drept. Și vă bucurați extrem de mult. Uite, 3 lucruri se închid, exact cum am spus. Sau 3 înseamnă împărăteasa și ceva se naște. Ceva iese din blocaj. Vă schimbați o părere sau găsiți o altă formă, o altă modalitate care schimbă complet situația, judecata, discernământ, o părere de rău a cuiva sau o persoană care înțelege într-o formă diferită lucrurile acum. Tu ești raza mea de soare. Comunicare telepatică cu cineva sau un nivel de înțelegere. Uite, 3 date identice sau ora 3. 21. De asemenea înseamnă 3. 3 de A. Vedeți cum avem aici? Baterie. Unii dintre voi aveți șansa să scăpați dintr-un sistem, dintr-o situație care v-a blocat. Atenție
la cine vă înduplecă, la ce vă înduplecă și la ce permiteți în perioada următoare să se întâmple în viața voastră, pentru că știți cum este șirul lui Fibonacci. 0, 1, 1, 2, 3, 3 este pe șirul lui Fibonacci, 21 este pe șirul lui Fibonacci și asta înseamnă că faci un pas înapoi, fie evoluezi la un alt nivel pentru că totul este în spirală, fie este vorba despre faptul că te trage înapoi sau cineva vine înapoi, dar asta nu înseamnă că lucrurile s-au rezolvat, ci înseamnă că o iei de la capăt. Poate însemna, desigur. Ai cu ce lucra, te poți descurca, sau sunt situații repetitive pe care ideal ar fi să le conștientizezi în perioada ce urmează pentru a-ți schimba viața în bine, desigur. Trăiește în momentul prezent. Ce a fost, a fost. Totul sau nimic. Ce a fost, a fost. Un trandafir. O perioadă nouă, locomotiva trenului de la Hogwarts. Energetic vorbind, toate planetele din Capricorn în acest moment sunt trase de o locomotivă ca într-un trenuleț energetică, o direcție nouă. Se iese dintr-o structură, dintr-o procedură. Totul devine fluid, nu mai este la fel de rigid. Există șanse, oportunități să schimbi ceva major în viața ta, să te însănătoșești. Totul este din minte. Mesaje, discuții, negocieri, oportunitatea să stai de vorbă sau ai dreptul la replică, ai cuvântul. Ești auzit, spune ce îți dorești. Inițialele sunt F, P și M. PM. Ora 3 după amiază. Frecvențe, la ora 15. Ok, am înțeles. Sunt foarte multe mișcări în această lume. Mișcări care indică conflict, mișcări ale maselor. Mentalul colectiv este prăbușit. Există o nevoie de libertate. Uitați-vă bine ce se întâmplă la nivel global în această lume. Oamenii sunt speriați, oamenii sunt nervoși, oamenii își doresc o schimbare. În toată lumea, coincidență sau nu, în acest moment se întâmplă același lucru, pentru că este un lucru orchestrat, pentru că este un plan bine organizat și pus la punct. Pentru a se pune la punct acest plan, se emit niște frecvențe în jurul plânzului, când toată lumea este cumva somnolentă sau când vi se face somn sau când vă scade energia pe ora 15. 15 este diavolul. Ori faceți plimbări în acea perioada zilei, ori ieșiți să luați o gură de aer proaspăt, ori beți niște apă, ori luați puțină sare, ori deveniți foarte conștienți. De ce? Pentru că aceste frecvențe vă pot atinge și vă pot trage înapoi în viața voastră, în sensul în care am o idee, am un plan, mă apuc de o treabă, nu mai am chef, s-a întâmplat ceva, deci în jur de această oră și este totul sincronizat. Frecvențe, emisii care vă impactează. Ceva legat de un prim-ministru. Să fiți atenți cu toții la prim-ministrii din țările în care locuiți voi. Vom vedea de ce apar mesajele astea aici. O situație care se transformă. Dar vezi că ești pe o ultimă 100 de metri. Sau este ceva ce are legătură cu 100 de ani. 100 de ani. 100 de ani de la primul conflict mondial, ca să nu spun altfel. Europa. Europa este vizată. Și un parfum. Cafea cu parfum de femeie. Era un film, o telenovelă parcă, atunci când eram eu mică. Și acolo era un personaj parcă Gaviota. Spaniolă, dacă nu mă înșel, înseamnă pescăruș. S-ar putea să mă înșel în acest moment, un pic obosită fiind, mă poate înșela memoria, dar parcă Gaviota înseamnă pescăruș. Vești sau mintea ta, eul tău supraconștient care îți transmite semnale, este ca o hartă invizibilă pe care o primești din aproape în aproape pentru a ști pe ce să pui mâna,
ce ai de făcut și ce pași să faci, ce cale să urmezi de acum înainte. Dar trebuie să fii atent și să lași lucrurile superficiale în era veche, acolo unde le este locul. Vă mulțumesc foarte mult, încerc din aproape în aproape să vin alături de voi, să vă transmit cât se poate de mult informații, să fiți bine, să fiți sănătoși și iubiți oriunde vă aflați în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!